Care e pluralul substantivului telecomandă? Nu știu. De ce? Nu știu. Cum așa? Nu știu de astea. Știi cum? O telecomandă, două? Două. Care e pluralul la telecomandă? O telecomandă. Pluralul? Două Două. Două telecomandă. telecomande? Telecomandă. Telecomande sau telecomenzi? Telecomenzi. Sigur? Sigur. Bun, mulțumim. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Toate fetele să apeleze la mine. Două. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Toate fetele să apeleze la mine. Nu știu. Nu știu de asta. Două. Nu știu de asta. A venit și cu piciorul rupă și oricează și continuă distracția. Te bezi cu piciorul rupt, ceea ce înseamnă... Și înseamnă cât de cât o chestie, înțelegi? De cât timp vii la TM Base? De vreo 3 ani încoace, însemnând de prin 2003, 2004 chiar, și vin cu piciorul rupt, să fiu cu piciorul rupt, frate. Deci, cum ți l-ai rupt? Mi-a rupt la fotbal, na, s-a întâmplat, am picat greșit pe picior și chestii, știi, și mi-a rupt. Acum cum o să dansezi pe ritmul ăsta, pe drum and bass? Dansez așa de ideal, dar cât de cât o să fiu aici, in the middle of the people, na, înțelegi? E că ai vorbit cu câțiva membri a trupei Șoe Paparude, te-am văzut și în interviu. Păi mi-a zis că e foarte tare dacă dansez așa, bă. Dar le-am zis, bă, dar oameni buni, dar cum să dansez așa, că nu pot să dansez cât de pe picior. Dar nu știu dacă pot să fii... Au zis că el cât de tare ar putea să dansez, ar fi un beneficiu pentru întreaga scenă clubbing. Aici și e un șlap foarte interesant. De în casă, bă. E ok. Mai ai și sânge. Da, dar e ok, bă, înțelegi? Adică când ți-ai rupt piciorul? Aseară, bă. Aseară, bă. Adică cu câteva ore în urmă, înțelegi? Și eu de atât vreau să mă răslăghesc, în toată săptămâna nu beau numai duminica spate, sâmbătă seara și duminică ziua, dar mai mult nu. Așa, nu se mai trăia și cum, vezi că sunt alcoolici care beau și nici nu lucrează, dar lișna eu și la lucru mă duc și pot să beau așa, radio, vajenia, mă duc la un om acolo, nu m-am văzut de mult, pot să beau când s-o bere sau șeia sau șeilandă, dar așa permanent nu. Să intri în butâlcă, să nu poți ieși din butâlcă, nu trebuie. Dar cum trebuie? E adevărat că moldovenii beau mult sau? N-aș zice asta. Și nu zis, eu nu știu unde, la ce să gândește, poate, așa care asta poate sudit pe dânsă, dar eu n-aș zice că toți moldovenii beau așa de mult. Se poate acolo un praznic, e tu un șorgin sau un izvar, te-ai jucat o carte, duminica, sâmbătă, sau te-ai uitat la televizor. Da, tu trebuie să Bună seara, ce faceți, domnule Adi Despot? Bună seara, bine mersi, mă bucur să te revăd. Da, să mă revezi. Mai văzut? Da. Și eu sunt o vecine studentă de la Muntănești.
Ok. Da? Bună seara, domnule Andrei Despo, ce faceți în seara asta aici? În seara am venit să cântăm, pentru o cauză nobilă. Da? Cine a mai cântat înaintea dumneavoastră? Dar nu mai spune dumneavoastră, te rog mult de tot. Eu vă respect, Pe cât par. Eu nu spun ție dumneavoastră, deși nu pari bătrân. Da, mersi. Spuneți-mi, A cântat Andrei, câștigătorul Megastar sezonul trecut, împreună cu trupa Habat din Arad. Acum cântă Parazitii și după Parazitii o să cântăm noi Vița de Vie. câte piese? Câte piese? Habar n-am, mă, ce întrebare. Păi te întreb și eu. Câteva. În jur de 10, nu știu. Câte trupe sunteți sau câți artiști? Câte trupe sau câte artiști sunteți seara asta? Noi? Câți cântați pe scenă? Cum ați angajat-o? Adică... Interviu cu mine, te rog. Tocmai ți-am enumerat acum 3 secunde că a cântat Andrei de la Megastar cu formația Habar, Paraziții și Vița de Vie. Următoarea întrebare este câte trupe cântă? 3 în pula mea! Ce-ai făcut? Tu ție asta? Ei, dar stai că n-am dantura pus. N-are nimic, ea spune ce-ai făcut azi? Am băut Unde ai băut? la supermarket. Concret, ce ai făcut? Ai intrat în supermarket, ai furat o sticlă de băutură? N-a furat. Nu, ai luat-o. Așa. M-am dus să beau. De ce? Paznicul mi-a zis să ies afară și am spus, ei, mă duc să fur. Uite, am buzunar. Și m-am dus să fur o sticlă de băutură. Așa. Și ce ai luat? Whisky, vin? Uite, ești nebune. A luat dry gin. Așa. Și l-ai băut pe tot? Și am ajuns la urgență. Unde ai băut sticla? Acolo, în supermarket? Da. Și am băut în supermarket. Și n-ai plătit sticla? N-am plătit nici o sticlă și am băut în supermarket. Și au venit oamenii să facă curat. Dar cu câtă mândrie ne povestești. Ești mândru de ce ai făcut, nu? Trebuie să iau 130 de milioane pe casă. Ei, mă filmez full. Și cu banii ce o să faci? Cum tăiați filmul ăsta Ce o la... să faci cu banii cu ăia 130 de milioane de pe casă? Mă distrez. Adică? Am dat... Uite, vine ambulanța. Am dat 130 de milioane pe casă. Dar ea spune, povestește cum de te-ai dus tu în supermarketul ăla să iei sticla aia de acolo. M-am dus pul, i-am zis lui ăla, ei, intru să fur. Intră, ei. Și-am luat sticla, era rezervată pe raft. Și-am băut-o. Acolo, la raft. Și-am borât, și m-a dus la urgență. Ce caut eu la urgență? Dar stai pe picioare, ești bine. Mi-a furat verigheta de 18 grame. Grame? Da, n-am verighetă. Nu sunt surat. De ce aveai verigheta dacă nu ești? Mi-am cumpărat-o, am A, să spună lumea că ești și tu un furat. ca să o dau amanet. Te-ai cumpărat Ei, ca să iei mai puțin. tu ești nebună? Filmez lucrul ăsta. Dar lanțul ăla de la gâte din aur? Nu-i de aur. Dar e de aur, nu? E de aur sau nu e de aur? Nu-i de aur. Păi da, de ce ai fost tu în supermarketul ăla? Ți era așa de sit? Băi, mă duc înapoi și Da. beau. Tot în supermarket? Tot în Felicia. Tot în Fenicia? Mai desfac o sticlă de vin și mai ia secția 5 de poliție. Așa. Până nu mă duce la spitalul Socola, eu nu mă las. Dar de ce? De ce vrei să ajungi acolo? Pentru că acolo e casa mea. Ajung la Șupotii, pescuiesc. Culeg cireșă. Sunt bolnav psihic. Știi și ce boală ai? Da, Ce boală? schizofrenii. Așa. Vă arăt un bilet. Da. Dar
Acum de n-ați rămas internat la spital dacă sunteți. Băi, dar voi sunteți putere, ce reportaj faceți aici? Hă? Chiar mă dai la televizor? Da. Să moară măta.